Salutare, prieteni, și bun găsit la o altă ediție a emisiunii Bum Bum. De data aceasta vom afla mult mai multe despre băieții de la... Don't speak as I try to leave, cause we both know what we choose. If you pull, then I push too deep and I fall right back to you. Bună ziua, mă numesc Mircea și eu organizez și mă ocup de aceste antrenamente și evenimente pe care le ținem și încercăm să promovăm prin aceste antrenamente în aer liber sportul în acest oraș și am dorit să avem cât mai multă lume alături de noi la viitoarele antrenamente. Spune-ne mai mult despre sportul ăsta, știu care și o denumire, ce înseamnă mai exact și ce faceți voi mai exact acolo, pentru că am văzut foarte multe scheme, le-aș zice eu, dar nu mulți dintre telespectatori o să înțeleagă, zic eu. Explică-le. Ok, sportul se numește street workout. Am început să practicăm aceste antrenamente în 2012 când am organizat și am început să strângem lume. Încet, încet ne-am mobilizat și am ajuns undeva la peste 150 de persoane care au participat în mod activ pentru o anumită perioadă de timp la antrenamente. Acum noi dorim să dezvoltăm acest sport în Brașov și să creăm un spațiu mult mai avansat, să avem mai multe aparate, să construim un parc. Suntem în anumite demersuri cu acest parc. Ce ar însemna mai exact un spațiu special? Ce v-ar trebui vouă să aveți acolo? Aparatele sunt toate făcute din fier, sunt fixe, sunt bine băgate în beton, nu se pot vandaliza, distruge decât foarte greu, ceea ce le face foarte rezistente și foarte bune. Ar fi o investiție pe termen lung pentru Brașov. Cât timp îți petreci tu aici alături de prietenii tăi și, nu știu, până la urmă vă văd așa ca o mare familie, nu știu, așa mi-ați lăsat mie impresia. Cât timp vă petreceți împreună? Încerc să ajung în fiecare zi, măcar 2 ore, 3 ore, fac antrenamente cu mai mulți. Chestia este absolut gratuită, deci fiecare vine și se antrenează, nu plătește nimeni nimic. E o chestie foarte utilă pentru tineri, pentru că nu-și petrec timpul cu alte, este partea bună a străzii. Exact, și că se zice că în ziua de astăzi tinerii nu fac nimic, că stau, că majoritatea oamenilor care vă văd, nu, mă gândesc că zic că, uite, niște huligani pe stradă aleargă și se ține niște băi. Da. Cum sunteți percepuți de oameni? Noi suntem acum excepția, noi facem sport și da, acum totul este improvizat. În afară de aceste aparate, restul sunt improvizații pe bănci, pe beton, peste tot, pe unde găsim garduri, tot. De-aia avem nevoie de un spațiu special amenajat pentru aceste antrenamente, care nu ar costa mult. Deci practic, oricine ar vrea să vină, să se alăture grupului vostru, poate să vină să o facă, nu? Da, este binevenit și ne poate căuta pe Facebook. Pagina este s.w.b/Maniacs. Un mesaj, dacă ai, pentru tinerii care, nu știu, stau acasă și, uite, nu ies în natură ca și voi.
să nu mai stea la calculator că își pierd viața degeaba. Adică suntem făcuți să o trăim, nu să o privim pe un monitor, pe un ecran. Și să vină cât mai mulți cu noi aici, să ne simțim bine, pentru că nu este ca la o sală. Aici toți ne cunoaștem între noi și ne simțim bine în timpul antrenamentelor. Practic de la tine a plecat conceptul ăsta, ideea asta, nu? Din câte am înțeles, ai fost primul care a făcut lucrul ăsta. De unde te-ai inspirat și de unde ți-a venit ideea? De pe internet. M-am apucat. Eu sunt sportiv de felul meu, fac de mult timp sport și întotdeauna am fost în căutare de ceva nou. Am găsit pe internet acest sport și am început să-l practic. Și bineînțeles m-am plictisit singur, așa că mi-am adunat un grup de prieteni. Și cei care vor să vină îi și învățați la rândul vostru sau cum e? Da, este o cunoștință colectivă, adică fiecare învață ceva și învață mai departe la rândul lui pe altcineva. Deci se transmite de la unul la altul, informația nu se pierde, este pe internet, tutoriale. Încercăm și noi să postăm din când în când pentru cei care nu pot veni sau sunt acasă. Cât de important e până la urmă sportul? Iată, la o vârstă, nu? Că văd că sunteți toate vârstele aici. La vârsta noastră este foarte important pentru că ne dezvoltăm mult mai armonios și arătăm mai bine și suntem mai sănătoși, ceea ce este foarte important. Împreună cu o alimentație echilibrată, este un sport foarte bun, care nu costă și are o grămadă de avantaje. Ce ar presupune și alimentația totodată? Alimentație sănătoasă, adică să avem grijă la ce mâncăm și să nu mâncăm toate prostiile care se găsesc în comerț. Pentru că multe sunt porcării. Trebuiți frumoși, așa, dar nu puteam să mă abțin să nu zic chestia asta. O să vă rog să vă prezentați așa un pic. Eu sunt Alex. Alex, așa. Eu sunt Paul. Paul. Eu sunt Dragoș. Dragoș. Alex, spune-ne tu, așa mai întâi, de cât timp te ocupi cu street workout, da? Și ce înseamnă pentru tine până la urmă? Sănătate în primul rând, modal de viață pentru socializare cu prietenii și ce pot să zic, e o nouă familie unde te poți alătura oricând și oriunde. De cât timp vii aici? De 1 an jumate. Și cu ce te-a ajutat așa, nu știu, să zicem, în viața de zi cu zi? Ce m-a ajutat? Bună întrebare. M-a ajutat că viața socială și prietenia. Cam atâta. Mergem mai departe, l-avem alături pe Paul. Paul, spune-ne și tu de cât timp vii aici și ce înseamnă pentru tine sportul acesta? Pentru mine sportul acesta este ca un stil de viață, pentru că începi să mănânci sănătos, să eviți țigările, băutura, ce nu e sănătos. Deci vin în aer curat și faci sport și practic am de 7 luni. Tu câți ani ai? 16. 16 ani. Și așa, la 16 ani îți place ție mai mult să mergi să faci sportul ăsta? Știi că mulți la vârsta ta preferă să meargă prin baruri, să stea, mergi în club, în bar. Mergeam înainte, dar am renunțat că mi se pare mai bun un stil de viață sănătos. Mesajul tău către prietenii tăi care stau acasă pe calculator, poate, sau cine știe ce mai fac, care ar fi? Să vină la workout că atrag tipele. Tu ai atras ceva tipe de când vrei? Da? Ai prietenă? Nu. Ceva e puțin special. Da, deci pe cine avem aici? Pe Dragoș. Dragoș, așa, Dragoș, da. Dragoș, ia zine tu de cât timp vii aici și ce-ți place cel mai mult și cel mai mult? Vin de aproximativ 6 luni jumătate și, nu știu, e un colectiv unit. E mai unit ca la școală. Asta un apropo pentru clasa 9C, dacă mă vedeți. Sunt ca o a doua familie, cum au zis și băieții, și ne respectăm reciproc. Asta e cel mai important. La antrenamente ne încurajăm unul pe celălalt, motivația e mare, că dacă n-ar fi motivație, n-am fi noi. Și îi mulțumim lui Merom că ne-a dus la cunoștință despre sportul acesta. Tu de la el ai aflat sau cum ai aflat de grupul acesta? Da, de la el, dar nu direct, ci indirect printr-un verișor. Și am venit la primul antrenament, am socializat puțin cu băieții, sunt foarte sociali și mi-a plăcut. Cum era viața ta înainte să faci parte din grupul? Fast food, sucuri. Nu că n-ar fi și acum, doar că atunci erau într-o oarecare măsură, nu știu. Practic numai aia făceai? Da, nu făceam sport, da. Cum era un program de-al tău înainte, o zi așa din viața ta înainte să vii aici? Că acum presupun că e un antrenament, școală sau cum? Școală, antrenament și somn. Școala, antrenament, somn, asta e programul meu zilnic.
și într-un fel e deranjabil dacă ai o iubită, pentru că... Nu te înțelege? Da, te poate lăsa pentru chestia asta. Păi de ce, că arăți prea bine sau ce? Nu știu, n-ai timp pentru ea sau... Deci nu mai poți să-ți faci timp. Da, fetele vor timp. Păi da, când iese așa cu tine pe stradă, nu, arăți bine, adică se mândrește. Posibil. Nu știu ce să zic. Un mesaj dacă ai pentru... De ce nu și pentru fetele care te-ar putea înțelege? Uite, acum ai ocazia să... Nu cred că... Bine, un mesaj pentru cei care vor să vină aici. Haideți la workout, băieții, că avem un colectiv bun, suntem mari, acolo băieții de față, vă așteptăm cu drag. Nu vă costă nimic dacă aveți impresia că sunteți la sală sau în altă parte. E mai bine decât la sală. Din unele puncte de vedere, da. Aici definești, acolo pui. L-am alături de mine și pe Alex. Bună, Alex, ce faci? Am venit și eu să-i văd pe băieți. Sunt fotograf aici, dar astăzi n-am venit cu echipamentul. Și am pus și o mână pe bările astea să trag de ele și ele să tragă de mine într-un fel sau altul. Ție cum ți se pare, ce părere ai despre băieți și ce părere ai despre sportul ăsta până la urmă? Băieții, dacă e să spun la prima întrebare, sunt de treabă și foarte susținători. Iar sportul este benefic pentru că e făcut în aer liber. La sală aerul mai închis și e recondiționat, condiționat și aici ai parte și de natură și te conectezi într-un fel cu natura. Te-au determinat și pe tine? Nu? Am văzut că totuși faci și tu exercițiile. Sau măcar să schimbi așa un pic stilul, nu știu, ziceau de alimentație, de... Te-au schimbat? Eu lucrasem și ca instructor pe aerobic și am văzut că e foarte benefic, mult mai benefic decât la sală și cel mai bine e că e gratuit. Deci, dacă e, vă invit și pe voi. Și tu ce faci? Te-am văzut și pe tine. Foarte bine, mulțumesc. Și tu de cât timp ești în grupul acesta și ce înseamnă și pentru tine? În grup sunt de maxim 2 luni. Pentru mine mișcare înseamnă absolut tot, sunt dependent de mișcare. O pregătesc pentru apocalipsă. Glumesc. Fac mișcare de la grădiniță. Mulțumesc tatălui meu pentru că mi-a deschis drumul acesta. Am aproape 30 de ani și în continuu bag. Sper că nu se vede și să rămân mereu tânăr. Ai un mesaj către cei care ne privesc acum? Da, vă așteptăm să fim cât mai mulți, să ne facem un părculeț al nostru. Suntem limitați la momentul de față cu o bară, ați văzut, și cam atât. Cât de important ar fi să aveți locul ăsta al vostru? Foarte, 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 hai băieții cu toții, foarte important. Foarte important. Da. Clock ticks and it breaks.
Sebi, zine, tu vii tot timpul aici cu Jessie, da, am înțeles, ea vă susține. Este ok, vin cu ea doar de o săptămână, că stătea în casă și mi-e cu milă de ea. Și de când am început să iau, este mult mai ok și în casă este mai liniștită și... Face și ea mișcare cu voi acolo. Da, foarte multă. Tu de cât timp vii aici? De 2 luni și un pic. Și ce înseamnă pentru tine? Cu ce te-a schimbat sau cu ce te-a ajutat, să zicem? Păi, este un hobby care mă calmează, este un grup care sunt prieteni buni în el și cam atât. Și mergi și la școală, adică vin fiecare zi, nu ți-e greu totuși să împarți? Nu chiar în fiecare zi, dar odată la 2-3 zile trec pe aici. Ziceau băieții și de alimentație și tu ai reușit să faci? Da. Mănânc mult mai sănătos de când vin și este foarte ok. Prefer mai mult să vii aici decât să mergi, să zicem, într-un club, într-un bar? Uneori da, uneori nu. Depinde de starea de spirit, nu? Da. Ok. Un mesaj dacă ai pentru prietenii tăi, colegii tăi, nu știu, care... Vine la workout. Că este gratis și super. Și împreună noi cu Jessie vrem să dăm un mesaj. Nu e important să fim brutali și doar șmecheri și dulci. Noi am învățat astăzi să pupăm și să ne luăm în brațe. Cam așa mărim noi când vrem ceva. Nu-i așa, Jessie? Au! Cam așa. Mă numesc Ursu Adrian și m-am apucat de acest sport acum 2 luni. Nu prea am frecventat pentru că n-am prea am avut timp, dar o să încerc de acum încolo să mă țin de acest lucru. De cât timp ai zis că De aproape 2 luni. De aproape 2 luni. Ce făceai tu înainte de astea 2 luni? Cum îți petreceai tu așa o zi și cum îți petreceai acum o zi? Înainte petreceam foarte mult timp la calculator și un coleg de la mine din clasă, când am intrat în clasa 9-a, de fapt eu am vrut să vin la workout și l-am întrebat dacă pot să vin și eu și m-a chemat și uitați, așa m-am apucat de acest sport. Te-ai schimbat cu ceva, nu știu, gândirea, viața, să zicem? Nu, deocamdată nu, pentru că n-am apucat să fac foarte multe și... Dar cu siguranță pe viitor vei învăța. Probabil că da. Mesajul tău către cei care stau acasă, cum făceai tu, pe calculator și internet? Ieșiți mai mult în aer liber și apucați-vă de workout. Mulțumesc că ați fost alături de mine și de data aceasta. Ca de obicei, nu pot să vă zic decât să intrați pe pagina noastră de Facebook, acolo o să aflați multe alte lucruri interesante despre Bum Bum. De data asta nu pot să vă zic că stingem lumina, însă cu siguranță o să înceapă ploaia, așa că eu și colegul meu Clau, da, care este foarte frig acolo, o să plecăm. Vă pup și urmăriți-mă! Stai, că iau și prezint direct, nu? Adică nu le știu numele, dar o secundă să-ți prezinte. O să fac
It cuts deep through our ground and makes us forget all common sense. Don't speak as I try to leave, cause we both know what we choose. If you pull, then I push too deep and I fall right back to